Săruna, doamnelor și domnișoarelor, bună seara, domnilor! Sunt Adrian Monafu, Adi de la Vâlcea din Austriu, numai Nelislu, cum îmi place mie să spun. Bine v-am regăsit din nou la Pastila de Sport. Astăzi vom face radiografia meciurilor de la Campionatul Mondial din Qatar, cum îmi place mie să spun, 2022, și anume vom vorbi despre meciurile din sferturile de finală, pentru că mâine și poimine vor începe semifinale. Iată așadar care au fost rezultatele în sferturile de finală la Campionatul Mondial de Fotbal din Qatar 2022. Primul meci din sfert, Croația-Brazilia, 1-1 și 4-2 după executarea loviturilor de la 11 metri. Olanda-Argentina, 2-2, 3-4 după executarea loviturilor de departajare. Maroc-Portugalia, 1-0 și Anglia-Franța 1-2. A fost ultimul sfert, cel de-al patrulea, și acum să vorbim despre fiecare meci în parte. După cum ați văzut din rezultatele prezentate, am avut mari surprize în aceste sferturi de final. De fapt, tot acest campionat mondial de fotbal din Qatar 2022 a fost plin de surprize. Dar după părerea mea, cea mai mare surpriză s-a consemnat în meciul dintre Croația și Brazilia. Brazilia, principala favorită la câștigarea trofeului, iată, pleacă acasă în sferturi, eliminată de Croația. Așadar, Croația-Brazilia a fost 0-0 după 90 de minute, s-a intrat în prelungiri. Brazilienii au deschis scorul în finalul primei reprize de prelungiri prin Neymar Junior în minutul 105+1, iar atunci când nimeni nu mai credea și îi vedea toată lumea pe brazilian calificat în semifinale, iată că Croația dă lovitura prin Petković în minutul 117, așadar când mai erau 3 minute și se termina meciul. 1-1, incredibil, dar adevărat. Ce este absolut surprinzător, Croația au dus fotbalul defensiv, mai ceva ca pe vremea Italiei, cum se spunea cu Catenaccio, o apărare extraordinară, un joc defensiv, tehnico-tactic extraordinar pus la punct. Brazilienii au avut 8-0 la șuturi pe poartă în primele 90 de minute, dacă nu mă înșel. Raportul total al șuturilor pe poartă, ca să vă faceți o impresie cum s-a calificat Croația mai departe la lovituri de la 11 metri, a fost 11 șuturi pe poartă Brazilia, un singur șut Croația în minutul 117. Așadar, croații au tras un singur șut pe poartă tot meciul, au dat un gol, au dus meciul la loviturile de departajare, iar acolo au avut nervii mai puternici, au fost mai stăpâni pe ei, au fost mai puternici și psihic în primul rând și au reușit să câștige cu 4-2 la loviturile de departajare, trimițând Brazilia acasă pe favorita principală, în opinia multora, la câștigarea trofeului, la câștigarea Cupei Mondiale din Qatar 2022. Nimic nou sub soare, cum se spune. Croația, așa cum știe multă lume, este vicecampioana mondial de acum 4 ani, când atunci a câștigat Brazilia, cum am mai spus. Croații au reușit un joc defensiv, au reușit să, între ghilimele, să păcălească fotbalul, așadar, pentru că să ai un singur șut pe poartă și acela în minutul 117 să te impui la lovituri de departajare, acolo unde știe toată lumea că este loterie, mi se pare absolut incredibil. Brazilienii au jucat un fotbal extraordinar, au prestat un fotbal minunat, ocazii, șuturi, paze, posesie, dominare totală tot meciul, dar iată, din păcate, nu au reușit să dea gol în primele 90 de minute, au înscris în finalul primei reprize de prelungiri, dar nu a fost suficient, pentru că croații, la primul și singurul lor șut pe poartă în acest moment, au reușit să câștige, să egaleze în minutul 117, cum spuneam, prin Petković, să ducă meciul în prelungiri. Acolo, nu știe toată lumea, este loterie și finalmente Croația s-a impus cu 4-2. Asta este, se pare că nu mai contează posesia, nu mai contează statistica, ocaziile și celelalte lucruri. Important este să te aperi foarte, de fapt așa
aș caracteriza acest campionat mondial. Apărare foarte bună, să stai bine defensiv, tehnico-tactic din toate punctele de vedere, să nu primești gol și dacă înscrii un gol. Croații de fapt așa au făcut mai mereu, dacă ne aducem aminte, în ultimii ani, chiar și la campionatul mondial precedent unde au fost în finală cu Franța. Se apără foarte bine, nu primesc gol și dacă nu primesc gol ajung în prelungire. Acolo dacă au noroc să dea un gol bine, dacă nu ajung la loturile de repartajare, iar acolo mi se pare absolut incredibil, mai mereu câștigă pentru că sunt foarte puternici mental și așa fac diferența. În fine, să trecem mai departe. Meciul următor, cel de-al doilea sfert de finală, s-a desfășurat între Olanda și Argentina. A fost 2-2 după 90 de minute și în prelungiri nu s-a mai întâmplat nimic deosebit și la penalturi a câștigat Argentina finalmente cu 4-3. Golurile au fost marcate, a deschis scorul Argentina prin Molina în minutul 35, Leo Messi a făcut 2-0 în minutul 73 din penalti și iată se părea că Argentina are un meci ușor și se califică mai departe în sferturi. Nu a fost așa de ușor pentru că apoi Weghorst a reușit o dublă incredibilă, absolut incredibilă, în minutele 83 și ceea ce e cel mai important, a reușit dubla, a reușit al doilea gol în minutul 90 plus 11, de remarcat, de semnalat faptul că de la margine prelungiri pentru acest meci au fost arătate doar 10, dar cum se mai întâmplă că și în prelungiri se mai întrerupe câteodată cât un pic meciul, s-a mai lăsat încă un minut prelungiri la prelungiri, cum se spune, și în minutul al 11-lea de prelungiri, minutul deci 101, cum ar fi 90 plus 11, Olanda a reușit prin același Weghorst să egaleze și au dus meciul la lovituri de repartajare, acolo unde argentinienii au reușit finalmente să se califice cu 4-3. Pot să spun că Leo Messi a dus efectiv Argentina până în semifinalele acestei competiții. Mai au și alți jucători buni, dar Leo Messi parcă ca niciodată și-a dorit foarte mult, chiar dacă nu au început bine turneul și au avut multe sincope, a tras echipa după el, a alergat foarte mult, a muncit foarte mult, s-a dăruit în spiritul echipei, s-a văzut acest lucru și iată Leo Messi, din punctul meu de vedere, de unul singur, aproape duce Argentina în spinare, în cârcă, cum se spune, și îi aduce până în semifinale. Messi a făcut din nou un meci bun, a fost cel mai bun jucător al partidei, în opinia mea, a dat și un gol și a contribuit la multe alte faze importante. Mergem mai departe. Meciul al treilea sfert de finală, Maroc-Portugalia 1-0. Aici mi se pare pur și simplu uluitor, excepțional. Marocul, echipa africană, echipa națională din Africa, Marocul, reușește să doboare Portugalia cu 1-0 în 90 de minute. A marcat El Nesiri în minutul 42, care de altfel a devenit și eroul partidei, jucătorul meciului. În minutul 42, Portugalia au avut ocazia, au jucat un fotbal frumos, dar nu au reușit să desfacă această echipă a Marocului, care, iată, realizează cea mai mare performanță din istoria fotbalului african. În toate timpurile este prima echipă africană, prima națională din Africa care se califică în semifinalele unei competiții de asemenea învergură, campionat mondial. Deci El Nesiri, în minutul 42, a marcat unicul gol al meciului și Maroc, iată, după Croația din Europa, Maroc la fel o echipă extraordinar pusă în teren de antrenorul Rega Rui, care nu are CV, nu a realizat aproape nicio performanță. Dacă nu mă înșel, am înțeles că ar fi luat Cupa Ligii Africii, ceva de genul pe acolo, dar în rest, la nivel mare, nu are nicio performanță sau la vreo echipă. El a antrenat numai în Maroc. Iată, reușește să facă o echipă de 5 stele, o apărare foarte bună, jucători care, fără prea mari vedete, dar jucători care joacă în spiritul echipei, care se dăruiesc până la capăt și iată, Marocul dă lovitura, reușește și din punctul meu de vedere, nu numai că a scos Portugalia în sferturi, dar una dintre echipele mari, echipele bune ale turneului, reușește să se califice pentru prima dată în semifinalele unei campionat mondial și cred că și-au făcut un nume și vor fi luați în considerare de acum încolo. De remarcat, Cristiano Ronaldo a intrat tot așa spre finalul meciului, nu a fost nici de această dată titular. A intrat spre final, a avut două ocazii, a avut un șut pe poartă, a alergat mult, dar nu a reușit să marcheze și
La final, cum a văzut toată lumea, probabil că este ultimul lui campion mondial, a părăsit terenul în lacrimi, plângea efectiv ca un copil. Asta este situația. Mergem mai departe. În fine, cel mai așteptat meci din sferturile de finală a fost duelul european, un duel de o rivalitate și de o tradiție extraordinară. Anglia-Franța, 1-2 a fost rezultatul final. Francezii au deschis scorul prin Tchouaméni în minutul 17. A egalat Harry Kane, capitanul englezilor, jucătorul de la Tottenham, în minutul 54 din penalti. Apoi Olivier Giroud a marcat pentru Franța în minutul 78, s-a făcut 2-1. De remarcat că în finalul meciului, același Harry Kane, capitanul de la Tottenham, jucătorul englez, Harry Kane, capitanul național al Angliei, a ratat încă o lovitură de la 11 metri, dacă nu mă înșel, în minutul 85, și așadar a distrus speranțele englezilor de a prinde măcar prelungirile și acolo probabil că s-ar fi putut întâmpla orice sau s-ar fi putut ajunge din nou la loteria la 11 metri, ar fi fost interesant. Franța oricum echipa mai bună, echipa care per total a meritat victoria, a dominat, a avut mai multe ocazii, dar și Anglia a jucat destul de bine, au dat și ei un gol, au mai ratat un penalti, au mai avut 2-3 faze, dar Franța finalmente, iată, se îndreaptă în fanfară spre finală, spre apărarea trofeului. Ar fi ceva extraordinar pentru ei să-și apere din nou trofeul. Nu s-a mai întâmplat în ultima perioadă, în ultimii ani, ca o echipă care a câștigat ultima oară campionatul mondial să apere și a doua oară. Ei au toate șansele acum și nu ar fi deloc întâmplător să asistăm la o finală din nou între Franța și Croația, cum am avut și acum 4 ani la campionatul mondial din Rusia din 2018. Așadar, aceasta a fost radiografia meciurilor din sferturile de finală la campionatul mondial de fotbal Qatar 2022. În semifinale vom avea partidele Argentina-Croația și Franța-Maroc. Franța cu Maroc, surpriza cea mai mare a acestui turneu. Iată, echipa din Africa reușește să ajungă în finale și Franța nu va avea deloc meci ușor. Cred că acum toată lumea ia în serios pe marocani și, după părerea mea, dacă Franța va reuși să treacă și de Maroc, cu toate că nu le va fi ușor, după părerea mea, mă repet, atunci probabil că Franța își va apăra trofeul, indiferent că va juca cu Argentina sau Croația în finală, atunci probabil că au șanse mari să-și apere trofeul și Franța în acest moment este echipa cea mai bine cotată, de fapt era și înaintea turneului, la câștigarea campionatului mondial după Brazilia, din câte știu. Așadar, avem mâine, marți 13 decembrie 2022, avem prima semifinală de la ora 21 pe stadionul Lusail, Argentina-Croația. Un meci interesant, să vedem dacă argentinii lui Leo Messi vor reuși să-i bată pe Croația, îi trimită acasă și să ajungă în finala campionatului mondial, sau croații vor reuși să ajungă din nou în finala campionatului mondial, cum au făcut-o și acum 4 ani. Se anunță un meci interesant, un meci deschis, în care, după părerea mea, eu zic că Argentina, care practică un fotbal frumos și avându-l pe marele Leo Messi, cred că ar putea să câștige și să meargă în finală. În fine, miercuri 14 decembrie 2022, în cea de-a doua semifinală, se vor întâlni pe stadionul Al Khor din Doha de la ora 21, cum spuneam, Franța cu Maroc. Franța, dacă va reuși să își facă jocul lor obișnuit și să fie atenți, să nu facă greșelile altor naționale care probabil că i-a subestimat un pic pe marocani, vor reuși să ajungă în final. Dar la câte surprize au fost acest campionat mondial, n-ar fi surprinzător ca Marocul să mai facă încă o minune, ar fi totuși prea mult, și să ajungă în finală, cum ar fi o finală Maroc-Croația. Nu mai pare deloc imposibil, dar în mod normal finala probabil ar putea să fie Franța cu Argentina. Dar și Croația și Maroc, cum spuneau, au șansa lor, au ajuns aici, au ajuns în semifinale și de aici încolo se poate întâmpla orice. Cam atât despre radiografia meciurilor din sferturile de finală de la campionatul mondial din Qatar, cum îmi place mie să spun, 2022.
Acestea au fost informațiile, acestea au fost rezultatele. Așteptăm mâine primul meci din semifinale Argentina-Croația de la ora 21. Până la o nouă reîntâlnire la Pasila de Sport, Adrian Monafa de la Vâlcea de Neamț, nu m-am cum îmi place mie să spun, vă dorește tuturor până atunci să vă meargă cât mai bine.